Salutare tuturor! Mă numesc Andrei Baciu și bine ați venit la podcastul De Vorbă. Un podcast despre Dumnezeu, discuții pe teme diverse și mărturii, alături de oameni faini și dragi inimii mele. Astăzi am ocazia să stau la masă cu doi oameni deosebiți, care sunt prieteni mai mari. Au o poveste de viață foarte frumoasă și de asemenea au o poveste de dragoste superbă și ei vă vor prezenta modul în care l-au văzut pe Dumnezeu în viața lor. Frate Daniel și sora Jana. Sora Jana, Domnul Iisus să vă binecuvânteze. Bine, Daniel, m-ați rugat să vorbesc cu tu, la apertură, să ne tutuim, că sunteți prieteni și sunteți dragi. Bine, vă bine, respect foarte mult. Cum sunteți? Ce faceți? Mulțumim, Domnule, suntem bine. Vreau să dăm slavă Domnului pentru că datorită Lui suntem aici. Și chiar am vrut, când am fost invitat, chiar am vrut să spun ce a făcut Domnul în viața mea. Abia aștept. Jana, cum ești? Suntem bine, sunt bine, sunt fericită că pot fi aici. Mi-am dorit și eu mult să stăm de vorbă, să povestim și în toate lucrurile ca Domnul să-ți fie slăvit și să vadă că avem un Dumnezeu viu și adevărat. Rebecca, fiica ta, are același timbru ca tine. Deci când te aud acum și mi-am amintit că am avut podcastul cu ea și cu Bogdan, exact același timbru, cum e viața de bunică? Amândoi odată s-a ferit. Zi tu, hai spune tu. Sunt cea mai fericită. Deci am fost întrebată ce simt. Și am vrut să zic, când am pus mâna prima oară pe el, am simțit acei fluturi în stomac care am simțit că m-am îndrăgostit prima oară. Ce fain. Deci așa emoții și așa... Orice clipă cu ele bucurie. Mai voi sunteți niște bunici foarte cool. Eram împreună cu soția mea și cu Chris și cu Esme, eram în parc. Și la un moment dat vă vedem pe voi și spune Anca: bă, fratele Daniel și sora Jana, uite la aici, cool-s, îmbrăcat sportul. Și da, nu știam de ce aveați zâmbetul așa, vă trecea zâmbetul dincolo de urechi și erați cu Hagai. Și cred că momentele alea de... Cred că a fost prima oară care am ieșit cu el atunci afară. Da. Și chiar și mai fericiți când i-a dat să-l plimbăm mai noi doi. Da. Deci bucuria asta e o binecuvântare de la Dumnezeu. Cea mai mare binecuvântare. Și încă o dată vă mulțumesc mult că ați venit. Știu că aveți multe de povestit. Într-un podcast o să acoperim cât putem, vă mai invit și cu altă ocazie, când sunteți tare dragi. Dar v-aș întreba, pentru cineva care nu vă cunoaște, cum v-ați descrie în câteva cuvinte? Și aș începe cu tine, Daniel. Sunt un om fericit, pentru că știu că am o soție frumoasă care mă iubește, că sunt bunic, că sunt copil al Domnului, care am văzut mâna Lui în viața mea. Deci, toate slavă Domnului. Tot ce văd la mine, îi dau slavă Domnului. Ce fain. Sora Jana? M-am gândit că o să pui întrebarea asta, că te urmăresc. Și îmi plac emisiunile tale foarte mult. Și m-am gândit că să pui întrebarea asta, am să o redirecționez soțului meu și l-aș întreba cum o vede el. Asta e oprim, deci asta nu s-o mai spune niciodată în adevărul podcast, deci... Și așa îmi doresc să văd cum o vede el. Ia să vedem, eu m-am făcut curios. O văd o femeie harnică, o femeie credincioasă care o iubește Domnul și o femeie fericită care știe să mă facă fericită. A trecut testul. E bun. Da. Tu asta îi spune despre tine? Da. Mi-aduc aminte când am fost la biserică și v-ați spus povestea voastră de dragoste și noi ne-am spus povestea noastră de dragoste și a zis atunci o replică, Daniel, care n-a auzit niciodată: vrei să ai o soție fericită, fă-o să râdă. Da, deci, fericită. Făceam glume cu Anca înainte, dar după aia am început și mai multe glume și când văd că râde... Da, știi că e adevărat. Deci noi avem 30 de ani împreună. Mulți înainte. 30 mulți de ani înainte. Ce fain. Și 28 de ani de căsătorie avem. Îs căsătorit cu el, aveam 18 ani când am arătat cu el. Și pot să zic că glumele lui, bucuria lui, mă face fericită. Și chiar dacă nu m-a întrebat, eu vreau să-l descriu eu. Fiindcă mereu m-am uitat la el și pot să zic că aș spune Corinteni 13 în dreptul lui. Ce fain, ce fain. Când am fost la tine să schimb cauciucurile și am zis, e fratele Dan aici? Da. Și am zis, fratele Dan. Și am auzit iarăși zâmbetul ăla plin de viață, râsul ăla. Deci e contagios. Și te încurajez să zâmbești, să râzi în continuare. Acum sunteți oameni fericiți. Dar hai să vedem puțin care au fost începuturile voastre
Și aici cine ar vrea să înceapă? Începi tu, Daniel. Da, începi. Tu de te-a scos Dumnezeu? Care e povestea vieții tale? Deci, când eram mic, eram 7 frați la părință. Suntem și acum. Dar părinții nu mai sunt. Dar când eram mic, mămica, mama mea, ne lua și ne ducea la biserică. Ea era pocăită, era creștină după Evanghelie. Și noi nu înțelegeam și ne ducea forțat. Ne dădea bani, ne făcea mâncare bună, nu mai cumpăra căci, nu mai să mergem cu ea la biserică. Ni certa, ni bătea, nu mai să mergem. Mi-aduc aminte când eram mic, stăteam biserica aia mică acolo de bătrâni, mă plictiseam, nu știam ce să mai fac, dar n-am înțeles niciodată. Copiii râdeau de mine la școală, că-s pocăit, am trecut primul. M-am făcut mai mare, am început să iau viața în mâinile mele. Am fost în armată, am devenit bărbat. Nu am crezut că în viața mea se întâmplă atât de multe. A început revoluția chiar când eram în armată. Arme, pază, bun. A trecut și armata și mi s-a deschis drumul spre Germania. Când m-am gândit la Germania, am spus, o să fiu altcineva. Aici îmi schimb viața, o să fiu un om bogat, cu bani mulți. Și am început să fac Germania. Ce vârstă aveai atunci? Deci atunci eram 20-21. Mama, 21 de ani. 21 de ani, da. Și am început să mă duc în Germania. În timpul ăsta, când mă duceam în Germania, mă duceam, vineam, am început bani, mașini, după aceea am cunoscut-o pe Jana, iar m-am dus în Germania, iar îi distram și ea era foarte fericită, îmi plăcea să o țin după mine. Până când, în 97, a venit fetița, Rebecca. A venit pe lume. Eu, în mintea mea, am spus să o să mai stau vreo 4 luni să o ajut pe Jana cât crește fetița, să poate are nevoie ceva și pe aceea o să mă mai duc în Germania iar, să mai fac bani. Ne luasem un apartament nou și vreau să-l mobilez tot. Și am spus, mă duc în Germania. Cineva, un prieten de-a meu, mi-a spus că înainte să plec, nu vrei să te pocăiești, Daniel, știa ce fac. Dar toți anii ăștia care am fost în Germania și asta, simțeam nevoia de Dumnezeu. Parcă m-am săturat de alerga, de distracție. Și când mi-a spus lucrul ăsta, am spus, măi, vreau, dar mă mai duc tur asta. Și am plecat. M-am dus cu gândul să fac ceva mai rău, ca să vin mai repede și cu mai mult bani, ca să nu mai mă duc după asta. Și, na, planul Dumnezeu n-a fost așa. Am căzut la pușcărie, prima oară, de când fac Germania, de 7 ani pe geamă. Și când am căzut la pușcărie, am zis, viața mea s-a sfârșit. O să stau aici ani mulți, o pierd pe Jana, știam în ce anturaj am lăsat-o, fetița crește mare, fără mine, viața mea, am zis, s-a dus. Când am ajuns la pușcărie, m-a pus în camera mea de celulă, singur, m-am uitat în stânga-dreapta și era un gemuleț cu gratis și am ieșit la geam acolo și am strigat, era o curte interioară înconjurată de clădiri, numai camere de pușcărie. Și am strigat, măi, sunteți români pe aici? Și a început să strige unul dintr-o cameră, da, eu din Suceava, eu din Rădăuț, eu din Galați. Băi, și ce faceți aici? Tot timpul, cum? Ieșim la plimbare, facem sport, citim cărți. Păi ce, au cărți pe română? Da, unul citește Biblia. Andrei. Eu n-aveam de-a face. Când am auzit de Biblie, fac eu, gata, vreau să o citesc. Aici vreau să o citesc, vreau să-l văd pe Domnul, să-l cunosc, să mă apropii de el. Și a trecut timp. M-a închis, a ajuns Biblia la mine, am făcut comandă să mi-o aducă, mi-a adus-o și am început să o citesc. Și am citit-o
în timp ce o citeam, plângeam și vedeam câte răle am făcut și ce păcătos eram. Și striga la Domnul Iisus să mă ierte, că vreau să mă pocăiesc. Ieșeam la plimbare prin curte ziua și mă găseam cu ceilalți români și li spuneam, vai, Dumnezeu, ce bun e Dumnezeu, uite, de asta m-a adus aici. Citesc Biblia, m-am pocăit, vreau să asta, schimb viața. Ceilalți, băi, mulți au spus ca tine. Mulți. Vin aici, citesc, le pare rău, dacă îndesă, atunci a rămas așa în mine o frică, oare fac eu treaba asta să mă las de Domnul după ce ies? Și m-a urmărit gândul ăsta. Înscriam lui Jana. Eu când înscriam o scrisoare lui Jana, făcea 3 zile până aia. Ea când înscria mie, făcea 7 zile. La ora 1 în Germania, știam că trebuie să vină poșta. Și când auzeam cheia în ușă, tronc, deschide, așa o bucurie, vine o scrisoare. Dar în timpul ăsta aveam și frică. Că îmi vinea de la tribunal alte fapte. Tot atunci vineau, în timpul ăla. Ori scrisoare de acasă, ori. Și când vedeam scrisoare de la Jean și o citeam și astea și mi închipuiam fetița, am prins curaj și i-am spus că eu, Jana, de asta m-a căzut la pușcărie, ca să mă pocăiesc. Eu nu mai vreau să fiu ce-am fost. Mi-a venit un coleg în cameră, era un fel de dintele orman. Și i-am spus, mă, eu m-am pocăit, eu mi-am schimbat. Voi, dar dacă nevasta nu vrea, ce faci cu ea? Eu atunci n-am știut. Și am spus, băi, cred că mă despart. Eu îl iubesc pe Domnul, eu odată ce am făcut legământul ăsta, n-am știut că nu trebuie să mă despart, că pot să trăiesc cu ea în continuare. Și mai târziu am citit și așa bucuros eram că dacă unul nu ăsta, prin trăirea mea, o câștig și pe ea. Ce fain. Mi-a plăcut și eram fel. Dar i-am scris că asta. Andrei, eu i-am scris lui Jana și mi-am luat inima pe și am spus că eu mi-am schimbat viața și m-am pocăit. Asta a fost, am trimis-o. După 7 zile, nu, da. Așteptam scrisoare. Eu așteptam scrisoare. Da, am primit-o la 7 zile. Deci eu am trimis-o și după 4 zile am primit scrisoare. Și eu, de acasă. Ea îmi scria. Andrei. Deci practic simultan. Da, cam așa. Deci nu am primit răspunsul, să vreau să zic. Imediat, eu când am venit, înseamnă că a venit ceva din urmă. Când încep să citesc, Jana începe să spună, Daniel, îmi pare rău, am fost vizitată de niște frați, uite așa, așa. Și uite, mă ia cu... Și a spus că nu vreau să plâng. Dar trebuie să mă plângeți. Nu, trebuie să mă am spus că nu vreau să plâng. Da, să fiu... destrucție, cum mi-a zis să nu plângi. Și plânge el. Da, acum iar suntem trei care da. Plâng aici, mă țucă și pe mine să plâng. Când am văzut că și i-am spune, Daniel, eu îmi schimb viața, mă păcăiesc. Fac eu. Înseamnă că a văzut la mine și vrea și ea. Păi nu spunea nimic de mine. Și n-avea cum să citească. Era un... Da, încă a mea era pe drum. Asta e singura, un motiv care mi-a plăcut așa de mult și am văzut că e de la Domnul. Vezi, Domnul lucrează. Da. În timpul ăsta s-a pocăit acasă, în timpul ăsta. Avem scrisorile și acum. Sunt 30 de ani aproape. La următorul podcast, dacă aveți avem libertatea, scrisori. Puteți să le aduceți. Ce frumos, ce de scrisori, sincer. Ce cuvinte de aur scriam, aleasa mea, tot ce îmi plăcea ce din fain. Biblie scriam ei. Ce frumos. Așa era atunci. Da. Și m-am pocăit. Acum poate să spună Jana ce a făcut ea în timpul ăsta. Ce fain. Completează, te rog. El era într-o familie de... Mama lui era pocăită și știa despre Domnul Iisus și știa câteva lucruri, să zic așa. Eu, în schimb, vin într-o familie ortodoxă cu 4 frați. N-auzim niciodată de Iisus sau... Știam de Dumnezeu, dar atâta, nu știam mai mult. În schimb, îmi plăcea foarte mult să merg la biserică la ortodox și eram cea mai mare dintre frații mei și ne-am fost mai mult crescuți de mamă, că tatăl nostru s-a recăstorit și ne-a rămas cu mama noastră și fiind cea mai mare, aveam multe responsabilități și mă duceam mereu la biserică, îmi plăcea să merg la biserică și aveam mereu o căutare pentru Dumnezeu aparte. Dar când l-am cunoscut pe Daniel și am aflat că e pocăit, nu știu, așa nervi mi-au venit, nu pot să zic. Pur și simplu nu vreau să accept ideea de pocăință. Deci
ce ai pocăit, nu? Și am zis, orice, dacă ești pocăit. Și el a zis, nu, dragostea mea, că eu nu sunt pocăit. Și am zis, tu ce faci? Păi, uite, merg în Germania, mai fac ceva rele. Mi-a zis, acum să spunem, fura în Germania, pur și simplu. Stau acum după atâția ani și îmi dau seama, pentru mine rău era bine și binele era rău. Și am zis, wow, ce tare, așa-i, nu mai pocăiesc, nu fii. Orice, nu mai pocăiesc, nu fii. Și mi-a plăcut situația lui așa, să nu mai să n-aud de pocăiți. Și el mi-a spus că mama mea, ea merge, noi nu avem nicio treabă, niciunul din frații lui, 7 frați, nu era întors la Domnul. Am fost cea mai mulțumită. Au trecut timpul, ne-am căsătorit, ne-am mutat împreună, am stat la mama lui acasă 6 luni. Și astea 6 luni l-am cunoscut pe Iisus. Ce fain. Că ai văzut comportamentul părinților? Da. A mamei lui, dar n-am spus la nimeni. Asta era numai în inima mea și o urmăream. Și interesant că și noi pocăiți suntem urmăriți de multe ori, știi? Și toată lumea știe ce trebuie să facem, dar... și urmăream pe soacra mea. Aia face, aia nu face, aia e bine, aia nu e bine. Draga de ea, bătea în geam. Veneau o familie la ea și se mai rugau împreună, cântau. Hai, mamă, nu vii și tu cu noi? El era plecat în Germania. Nu vii să ne rugăm împreună? Ha, ce să caut eu acolo la voi? Și nu. Într-o seară îmi vine o idee. Eu cu cumnată mea, cu soră, să zic, hai și noi acolo la pocăiți. Dar nu merg să ne rugăm, hai să râdem de ei, să vedem ce fac. Și asta am făcut, Andrei. Ne-am dus și pur și simplu râdeam de cântărilor, ne bat jocuri. O trecut timpul și am descoperit că nu pot face copii. Și am zis, opa, deci nu pot să fac copii? Și mi-a fost rău odată, am mers la urgențe la spital și mi s-a spus... început de sterilitate, o cervicită, aveam mai multe chestii, eram, nu pot face copii, sterilă. Nu se poate, sunt tânără, am 20 de ani, de ce? Și întrebările de ce? Începem un tratament și nu promitem, dar încercăm. Și am început, în timp de 1 an și 4 luni, am făcut tratament cu injecții, cu pastile, cu toate chestiile. Dar în timpul ăsta, ce m-am gândit eu, mintea mea? Să mă rog la Dumnezeu, pocăiților. Poate el face mai mulți minuni decât. Așa era mintea mea atunci, așa m-am gândit eu. Și am început să mă rog și am zis, dacă ești un Dumnezeu adevărat, un Dumnezeu viu a pocăiților, arată-ți puterea și să rămână sărcinată. M-a sărcinată. Dar nemulțumită, am zis, aveam familia care venea la soacra mea, îi căsătorise, făcuse o fetiță și pusese numele Rebecca. Și am zis, dacă îmi dai și mie o fetiță, pun și numele de la pocăiță. Nu mai sunt de fetiță. Și a trecut timp, Andrei, și a rămas sărcinată, și a venit vremea, am născut, și cu alăutul, cu naș, cu metri, în partea noastră, așa, atunci se scoate din spital, hai să punem un nume la fetiță. Da. Eu am uitat promisiunile, fiindcă eram bine, mersi. Vreau să specific chestia asta, să vezi, ne-am avut primul contact cu Domnul Iisus. Da. De la soacra mea. Și... în momentul când a venit cu mătra mea ca să pun numele la fetiță, că nu așa punea cu metri, puneau numele, avea un nume Johanna Edith, trebuia să-mi pun, apoi mie nu mi-a plăcut că era prea încurcată limba și a zis că o cheamă Doris Marina. În momentul ăla am avut contact cu Duhul Sfânt, n-am știut atunci, azi știu să zic ce-a fost. M-a luat cu fric din cap până în picioare, eram într-o cămăruță mică unde spunea numele la copil, nu spunea că la primărie ca acum, era în spital acolo, la noi, era Daniel, eram eu și cu mătra și... la care i-a spus, Doris, și eu am zis, nu, puneți ce nume vreți voi, dar trebuie să fie, mi-a amintit Dumnezeu și auzeam voce și îmi spunea, mi-ai promis că îți dau o fetiță și vei pune numele Rebecca. Wow. Nici nu știam ce înseamnă Rebecca, eu doar pur și simplu furase de la pocăiți, de la o familie de pocăiți. Îi plăcea Rebecca. Plăcea și am zis că îi pun la copilul meu. Și eu am zis, mi-ai promis că pui numele Rebecca. Și în momentul ăla am zis, orice nume puneți, al doilea nume trebuie să fie Rebecca. Rebecca, cum o cheamă, nu pană, cum o cheamă rus. O cheamă rus, Doris Rebecca, al doilea nume Rebecca. A fost primul meu contact. Și încă o dată când am văzut pe Dumnezeu, așa, în toată puterea Lui, m-am certat cu soacra mea, eram la ea acasă. Și ea m-a rugat să fac ceva, eu n-am vrut să fac. Și am plecat mândră că am câștigat. Ea mi-a spus un cuvânt urât și eu am zis, aha, pocăita, te-am prins, în sfârșit am prins-o cu ceva. Și așa fac pocăiții. Scumpa de ea a rămas acolo, eu mândră, țanță, și am plecat. Așa, m-am întors după jumătate de zi, stăteam în fața porții și mă aștepta. Așa am venit mândră acasă, el era în Germania plecat. Și îmi spune, te-ai întors, mamă? Și am zis, da, am fost la mama mea acasă. N-am avut mamă stare. De ce? Zic, cine ai avut stare?
Am stat și după ce ai plecat tu, am vorbit cu Domnul Iisus. Cu cine ai vorbit? Am vorbit cu Domnul Iisus și Domnul Iisus mi-a spus că să-mi cer iertare, că n-am vorbit cum trebuie față de tine. Am vorbit cu Domnul Iisus, cer iertare, a cine sunt eu? Cine-i Domnul Iisus? Domnul Iisus, mă rog mereu și că te-am invitat mereu să vorbești cu... Deci, Andrei, așa, simțeam că mi-a pe cap cer un cap, simțeam că... Da. Nu, aveam 19 ani, am 19 ani. A prins carbun pe capul tău, da. O femeie în vârstă își cere iertare la mine. Cine-i Domnul Iisus ăsta? Ce în momentul ăsta a fost, da, un singur cuvânt și a cerut iertare femeia asta. Din momentul ăla m-am uitat cu alți ochi la ea. Și am zis, ceea ce are ea vreau și eu. Pentru mine nu mai erau pucăiței care sunt bătrâni și care n-au ce face, să duc și ei să roage. Să... Deci am început, că vreau și eu, dar n-aveam curaj să zic o voce tare. Mi-era rușine, ce o să spună mama mea, ce o să spună frații mei, ce o să spună surorile mele, ce le spun eu? Toată lumea o să spună că a luat o razna. El știa că nu o suport pe mamă, s-a chipocăită. No. Și a trecut timpul și n-a zis la nimeni nimic. Am ajuns la el, am ajuns cu fetița, am născut-o, 4 luni jumate, el îmi spune iubirii, plec ultima oară în Germania, am ajuns la punctul... În momentul ăla, când devii mamă, se activează ceva în tine, nu știu să explic ce se activează, se activează ceva, e o activare. Am simțit așa că nu pot să mai rămân singur cu fetița, dacă se întâmplă ceva cu el. Știam că nu face bine, eu știam că nu face bine, nimic nu face bine acolo. Auzim de prieteni de-a lui, câteva luni înainte venise 2 prieteni lui morți, unul călcat de tren, unul fugărit de poliție, împușcat și am zis să mă sune cineva să-mi spună că te-a împușcat, că te-a călcat trenul, că ai fugit și îndrăznesc să-i zic, nu mai pleca. Că ce, că n-avem bani, ce să facem fără bani, avem un copil de crescut, să promit că e ultima oară, e ultima oară și nu mai plec. Și ce m-am gândit, Andreea, a doua oară, mă duc la Dumnezeu pocăiților și zic, dacă ești Dumnezeu adevărat, știi că El face Germania de 7 ori, la un moment dat se călăuză, ducea pe alții și să traverseze Germania ilegal, oprește-l din drum și arată-mi că există și oprește-l și întoarce-l din drum. Am făcut rugăciunea, el a plecat, mă lăsați cu o fată, stătea la mine, la noi în apartament și zic la fata respectivă, zic, uite tu ce fac eu, uite m-a rugat așa, eu mă rog la Dumnezeu o pocăiță, tu știi că uite și cu fetișa-mi povesti ce faci, Jana, vezi că e Dumnezeu adevărat, și părinții mei, și părinții erau pocăiți, dar ea nu era. Și am zis, serios? Da. Și povesteam noi acolo amândouă, 3 zile, Andrei, după 3 zile a bătut la ușă la 6 dimineața, ne-am trezit din pat amândouă, m-am dus, m-am uitat pe vizor și am zis, prietena mea, Lenuța, Leni, e Daniel la ușă. Și Ana, ce facem? S-a întors din drum, n-are cum să întoarcă din drum. Te-ai rugat. După 3 zile s-a întors acasă. Dar cum se îndrăză să zic eu lui? Știi, eu m-am rugat. Nu mergea, nu bătea cap în cap, că știa că n-am nicio treabă cu... În 7 ani, de 14 ori, mă duceam ca la mine niciodată acasă. Nu m-am întors din drum. Acolo niciodată. N-am mai putut să trec. M-a dat înapoi, din Polonia mi-a dat. N-am putut să intrăm în Polonia. Și am venit acasă. Dar eu n-am știut. Că făceam scandal. Că ea s-a rugat. Da. Dacă știam că ea s-a rugase. Dar eu îi promisesem la Dumnezeu că dacă îl întoarce, eu fac tot posibilul. Eu. Să nu se mai ducă. De unde? N-aveam nicio putere asupra lui. Și au trecut câteva zile. Țin minte că era ziua mea. Ții minte că era ziua mea, ne-am adunat, ne-am distrat noi, dar nu știam cum să-i zic, să nu mai plece, că eu promisesc Dumnezeu că nu mai las. Știam, simțeam că ceva se întâmplă de eu dacă eu pleacă acum, simțeam. Deci simțeam că voi rămâne singur cu fetița. Da. În ultima zi când a zis că plec, țin minte, era 30 martie, am adresat să-i zic, Daniel, uite, știi, eu m-am rugat așa. Vai, ce umbli tu, ce faci? Umbli cu ceva farmeci, la cine te-ai rugat? Ce ai făcut? Deci așa, la Dumnezeu, Dumnezeul cel mai mare. Da. Cea mai mare autoritate. Deci, în momentul ăla se blocase creierul, nu mai uitase că m-am s-ai pocăit, uitase că Dumnezeu adevărat, nu accepta nimic. Ata mi-a zis, ce ai făcut? Cu cine ai vorbit? Cui te-ai rugat? Păi uite așa, eu n-ai făcut bine ce ai făcut. Cum să faci? Mă duc după bani. Și nu m-a ascultat și a plecat. Că tot a ajuns când prima zi a fost picat. La pușcărie. Și cum te-ai pocăit? Păi am zis, Doamne, nu știam nimic de el. Nu știam că a căzut la pușcărie. Plecase cu un prieten de-a prietenii mele. Și nu știam nimic de el. Și am zis, Doamne, ultima încercare și îți promit că mă pocăiesc. Să mai cer un lucru și te rog, arată-ți puterea. Dacă tu ești Dumnezeu care vorbești și exiști, așa cum spun pocăieții, că tu ești Dumnezeu viu și asculți, trimite-mi un semn de la el, că e mort, că trăiește, dă-mi un semn. Nu știam nimic de el, nici prietena mea nu știa de soțul ei, nici eu nu știam de el. Și am zis, Doamne, l-o fi fugărit, l-o fi împușcat, e mort undeva, nu știam nimic.
Da, am drăznit și așa am fost. Câteodată mi-e rușine așa că, dar câteodată e bine să fie așa, mai cu tu pe eu, cu Dumnezeu. Am fost așa, să ceri și Dumnezeu, Dumnezeu Dumnezeilor, împăratul împăraților, care dă oricând și la orice oră. Și zic, dar îmi drăznesc să zic, nu vreau peste două zile, vreau mâine să-mi trimiți un semn că el trăiește sau că e mort. Oricare ar fi, accept, dar numai să văd că îmi dai un semn. Andreea, a doua zi mi-a venit poștașul la ușă cu o scrisoare, lui vă trei foi și acum o am acasă. A trimis poliția din Germania. A trimis poliția din Germania că e închis, că e căzut la pușcării, cu toate faptele, cu vreo 12 nume false. Era acolo așa un șiruire, dar era în viață. Am Doamne, mulțumesc că e în viață. De aici tot o să fie bine. Am simțit că tot o să fie bine. Nu știu, el era la închisoare, eu am simțit că tot o să fie bine. În momentul am început să zic că căutam pe Dumnezeu, nu știu cum să-l caut pe Dumnezeu, că nu știam cum să-l caut pe Dumnezeu. În schimb, pot să fac o paranteză, zic, o prietena sa mea care plecase soțul ei cu el în Germania, a venit la mine și mi-a zis un lucru și îmi pare rău că am făcut lucrul ăla, dar am să-l zic ce am făcut. A zis, vrei să știi ce face Daniel? Cum e închis? Și am zis, aș vrea, dar cum pot să aflu? Știi eu, vrăjitoare. Am zis, stai, da, știi, uite, așa cum am crescut eu în biserica mea acolo ortodox, știam că e păcat, știam că nu-i bine, știam că nu-i, tu, lasă că toată lumea merge și află, hai să aflăm și noi. Să... Când vin acasă, da, ca să spună că... Când vin acasă, că uite, da. Ești cu fetița asta mică, ai 4 luni jumate, ce faci tu, hai să vedem când... Și m-am convins și m-am dus cu ea. Pot să zic că am căutat cu fata sa jumătate de zi. Am mers cu, înainte nu erau așa multe autobuze și troleibuze. Aveam o rată care ne ducea într-un sat. Am căutat casa, cred că jumătate de oră am căutat, tot felul de străduți ne-am dus. Am ajuns întrebam în stânga, în dreapta, știți o vrăjitoare, o ghicitoare care ghicește, o băbuță la... Și nu am ajuns. Deci acum ți-mi minte casa aia, așa, o casă care chiar dădea fior când o vedeai. Și am intrat în căsuța aia. Și am intrat cu prietena mea, era o bătrânică așa, era cu patul plin, tot felul de cărți, de fasole era, nu mai țin, erau multe, multe lucruri pe patul ei. Și ne-a pus pe amândouă așa cum stăm aici și îmi spune, cui vrei să ghicezi prima? Prietena mea îmi spune, păi ei, că ea e mai necăjită, că gânduiesc, știa că eu s-am arătă cu copilul acasă. Și începe bătrâna să zică, că soțul tău e undeva, nu, a început să-mi zică că tu o să ai sau vei avea o fetiță, cu D și R o va chema. Nu mi-a convenit că o zis din prima Doris Rebecca. Și am zis, facem așa că nu știu. Nu vreau să-i dau satisfacție că ai ghicit. Soțul tău nu-i lângă tine. Soțul tău e departe de tine, înconjurat de niște oameni îmbrăcați în haine de poliție. Nu convenea, Andrei, la un moment dat am zis, măi, ce se întâmplă? Și mi-a amintit Dumnezeu pocăiților. Deci la nivelul minții, fără să deschid gura, fără să fac nimic, am zis așa, Dumnezeu pocăiților, dacă ceva nu e în regulă aici, dacă ceva nu fac bine, fă ceva și nu mă lăsa să păcătuiesc, nu mă lăsa să fac nimic rău. Ce fain, ce faină rugăciune. Deci, la nivelul minții, n-am deschis gura, Dumnezeu nu martor. În momentul ăla, bătrâna s-a uitat la mine, așa cum te uiți tu la mine, s-a uitat la prietena mea și a zis, ce faci? Și am făcut nimic, ce să fac? Spune-mi acum ce faci, acum spune-mi momentul ce faci. Și am zis, nu fac nimic. Dar nu știam ce vreau, am zis, să spun ce-i mintea mea, nu pot să zic. Încă o dată m-a rugat Dumnezeu, așa cuvintele mele, simple, nu. Cred că nu chiar cum spun acum, că nu era un... Da, nu, așa, cuvintele mele, simple. Dumnezeu simte lupta și sinceritatea aia. Ea nu se mai uită la mine bătrânica, se uită la prietena mea și spune, dă-o afară din cameră acum, dacă nu dai afară din cameră, nu se mai spun nici ție, nici ei. Uite că Duhul celui rău simte prezența Duhului Sfânt. E adevărat. După ce m-am întors la Dumnezeu. Și am citit Biblia, că nu citesem Biblia până atunci, am luat Biblia în mână și am citit, mi-am dat seama cum Dumnezeu a intervenit în luptă. Deci pur și simplu Dumnezeu a luptat în locul meu. Pur și simplu El a luat frâile în mână. Eu l-am chemat și El de acolo și m-a dat afară din cameră. Deci m-a dat afară din cameră, a rămas prietena mea, i-a zis ce eu zis ei și mie nu vreau să mă înghicească. Dar eram bucuroasă că mi-a luat bani. Dar nu știam care a fost lupta. Și am zis, nu vrei să mai zici asta e. După ce m-am întors la Domnul, mi-am dat seama de unde m-a scos Domnul. Mi-am dat seama cum Dumnezeu m-a scos cu mâna Lui și nu m-a lăsat acolo în mrejile. Vreau să fac paranteza asta să... Noi n-am programat, deci cine ne ascultă acum și vă vede ce frumos vorbiți, o să spună, băi, v-ați exersat pentru podcastul ăsta? Nu. Chiar cred că Dumnezeu conduce discuția noastră și, sincer, îți mulțumesc mult că ai adus punctul ăsta, pentru că în România sunt foarte mulți care se duc la vrăjitori. Își pierd banii, își pierd sănătatea, își pierd sufletul totul și un semnal de alarmă pentru cei care astăzi se duc, nu vă jucați cu Duhul morților. Da, sunt unii care joacă teatru și așa, dar sunt și alții care fac asta cu puterea celui rău și mă bucur când aud experiențe de astea, că văd că Dumnezeu
este peste oricare vrăjitor, este peste oricare duh de minciună, chiar și descoperire din partea lui. Și mă rog ca vrăjitorii să pocăiască, să vină la Dumnezeu. Așa. Și eu am nevoie de Dumnezeu. Ei, bun. Și încă o dată mulțumesc mult. Mai departe, ce s-a întâmplat? Cum te-ai pocăit? Deci am terminat cu asta, mi-a părut rău, am încercat să mă căiesc de păcate, unde să mă duc? Știam la ortodox, acolo, la biserică, aveam biserică ortodoxă în spate, m-am dus la preot, mi-a mărturisit păcatele, i-am zis, preotul, dragul dracu, mi-a spus ce ai făcut așa, așa, așa. Andrei, crede, mi-a zis la preot că am fost la vrăjitoare, eu zis, mamă, ce ai făcut? Că eram acolo sub sutană, știi, cu tibagă la ortodox. Ai umblat cu diavolul, cum ai putut să umbli acolo, ce ai făcut? Așa tare m-a certat și am zis, până aici mi-a fost. Deci am făcut tot ce a fost mai rău din lumea asta, eu am greșit. Dar nu s-a arătat har, nu ți-a zis că este iertare. Mi-a dat să fac ceva acatist, ceva, să înconjur blocul, să fac multe chestii. Dar mai multă povară, când n-aveam nici bani să fac toate chestiile astea. Eu aveam sens să mai dau la fată lapte, când pierdusem și laptele, de supărare, că eu am fost supărată că știam că e închis. În momentul ăla am rămas fără lapte la copil, am început să-i dau, m-am amintit acum, zic că nu mi-amintesc așa multe. Draga mea de Rebecca, nu mai aveam lapte să-i dau mâncare, să-i dau, n-aveam bani să-i dau nimic de mâncare. Și țin minte că fierbeam ciorbă, fierbeam cartofi cu morcov și puneam zeama de la ce rămânea în biberon și dădeam în loc de lapte să o hrănesc. Dar slavă Domnului că azi e sănătoasă și că e... Deci când o să crească Hagai și toți nepoții voștri și o să asculte podcastul, deci asta este unul dintre podcasturile în care îmi vine să plângă, deci așa, dacă fac acum o pauză, mă duc la baie și plâng, deci nu mai pot, prezența Domnului, când nepoții dumneavoastră o să vadă prin ce ați trecut. Și de asta vreau să vorbim aici, fără perdea, unscripted. O să spună, Doamne, vrem și noi Dumnezeul bunicilor noștri. Amin, amin, și asta ne dorim. M-am săturat de lucruri cosmetizate, oameni care zâmbesc, da, a trecut-o perfect, vrăjeală. Hai să vorbim despre lucruri care s-au întâmplat și ce Dumnezeu mare aveți, de unde v-a scos Dumnezeu. Deci uite, o mămică care se duce, soțul este în Germania, se duce la preot, caută har. Preotul nu știu ce Biblie a citit, Domnul să-l cerceteze. Sunt dure de el. La Dumnezeu tot timpul este iertare. Așa. Orice păcat așa ai face, cât de jos ai fi, băi, dacă îți bate inima, ăsta este un semn care mi-a dat Dumnezeu. Dacă îți asculți inima și vezi că îți bate și încă o bătaie, trebuie să știi că inima aia bate pentru Domnul Iisus. Adică, Domnul Iisus Hristos îți mai dă încă o ocazie. Pocăiește-te, da, vino da. La mine. Doamne, am omorât, nu contează. Da. Mărturisește-ți păcatul. Da, vei face închisoare și asta că-s consecințe. Dar vreau, cel mai important este să ajungi în cer. Cel mai important este să trăiești pentru Dumnezeu și în El este iertare. Și sunt și sacrificii pe care le faci ca mamă în viața asta, ca tată. Mai departe, după situația asta, cu Rebecca. Deci după asta am venit acasă, am zis, nu pot eu să fac tot ce mi-a zis părintele. Și a venit familia, care avea pe Rebecca, familia care s-a rugat cu soacra mea. Și a venit la mine în vizită să-mi ceară, eu aveam cameră de la VD pe vremea aia, da. Mi-a ducea el din Germania, na. Și a venit, făcea fetița lor un an și m-a rugat. o paranteză. I-am spus, vinde tot ce ai acolo, vinde cameră, vinde, avea mașină. Nu, nimic n-a vrut, dar s-a chinuit sărac așa. Nu mă înduram să le vând, fiindcă mi-era milă de el, fiindcă știam că el a suferit ca să o chinuit și să le aducă și apoi eu să-i le vând. Și am zis, nu, cu ce-mi dă Domnul, după aceea, cu ce-mi dă Domnul, ce zic că a făcut și dă Domnul. Camera de filmat a făcut minuni, ia spune. Da, și a venit familia respectivă să-mi spun dacă vin la ziua fetiților, făcea un an în aprilie, pe 2 aprilie făcea un an, și să le filmez la ziua fetiții. Și eu aveam o soră care o țineam la mine, care aveam grijă de ea, avea 14 ani. Și eu zic, da, cum să nu? Și acolo am avut contact cu pocăiții. Dar nu a fost, ăla a fost primul impact, apoi a venit din nou familia asta la mine și au fost cuvinte interesante care mi-au zis. Au aflat povestea despre Daniel, le-am spus numai lor, le-am spus despre ce vorba. Și când a venit a doua oară în casă la mine, familia respectivă îmi spune, vrei să ne rugăm pentru Daniel? Voi să vă rugați? Am zis. Am fost la preot, am zis. Nu, noi ne rugăm împreună, au zis. Ce să spunem noi împreună? Că eu spun și eu, dar... Păi dacă ne rugăm mai mult, o să fie... Da. Putere. Putere. O să fie, mi-a explicat, dragi de ei, acolo. Eu aș vrea să aud despre Domnul Iisus, Iisusul ăla care îl avea soacră mea și care vedeam la ei, să-i pronunți, să spună. La Domnul Iisus ne rugăm. Asta a fost așa, la Domnul Iisus ne rugăm. Și am zis, da. Deci atâta, țin minte că a fost prima rugăciune așa cu glas tare, care am auzit-o în casa mea. Țin minte că tremuram toată, în toate încheieturile tremuram și...
așa, așa bucurie, așa, așa am primit în inima mea așa o pace, o liniște. N-aveam mâncare, aveam un copil de 5 luni cu care trebuia să-l cresc, el era închis, nu știam cât face. Prietenii lui mă bombardau cu când mă întâlneam cu ei pe stradă, un prieten de-al lui, un vecin care îl cunoștea, a zis, a, a căzut pană la pușcărie, 8-10 ani, nu-l mai vezi acasă, are fapte grele. Uite așa, nu pot să cred că spui așa ceva. Eu vineam la soacra mea cu căruțul, cu copilul și am zis, închis, 8 ani, 8 ani 10 ani, că oare cât o face? Eu n-aveam nimica. Vreau să spun, ce minte aveau oamenii ăștia? Nu știu, așa mă... Da, mergeam, la un moment dat vorbeam și singură pe stradă. Deci ții minte că vorbeam singură așa pe stradă. Te cred. Și eram acasă într-o zi, am găsit o biserică, încă nu avea, nu era biserica ridicată, era numai temelie era. Dar mie, prima oară când am fost la biserică, la pocăiți, era într-o cămăruță mică. Aha. Și atunci vorbea un frate, Vasile Tofan, nu știu dacă ați auzit de el. Ba da, mi se pare că, ba da, și povestea cum s-a întors el la Domnul în Germania. A, boxerul? Da. Să-l chem la podcast pe fratele. Andrei. Eu eram acolo cu fetița mea, cu titica mea în căruț, prima oară la pocăiți, în biserică, și l-au pe fratele, că vorbea cum s-a întors la Dumnezeu în Germania. Așa stăteam și mă uitam gura la el, nu venea a crede. După ce eu terminam, m-am dus și am zis că am și eu un soț care e în Germania, știi, povestesc. Așa tare m-a încurajat omul ăla și am zis, acolo Dumnezeu schimbă inimi, acolo Dumnezeu face minuni. Așa puterea mi-a dat să cred, așa puterea mi-a dat să cred că așa este, că Dumnezeu ăsta poate să facă minuni. M-am dus acasă și în cămăruța mea l-a primit Domnul Iisus în viața mea într-o zi de mai, singură. Domnul Iisus. În bucătărie acolo și am chemat pe Domnul Iisus în viața mea și am zis, Doamne, te chem în viața mea. Dar acum cum să-i zic lui, m-am pocăit. Ce spunea neamul? Neamul spune, a, unchiul meu m-a luat, m-a zguduit așa de umeri și a zis, eu îi zic lui bărbatul să divorțeze de tine, ai luat o razna. Mama mea a zis, nu te mai recunosc, mai ești fata mea, mă faci de rușine. Așa e în Moldova. Așa am rămas și mă uitam și am zis, ce să fac eu acum, cum? Dar mămică, știi, am zis, am două variante, ori să mă duc în anturajul în care sunt și care nu mi-l doresc și nu vreau, dar mă pocăiesc. Și mama mea să vorbă, zic, mai divin de viu. Vorbă decât să te pocăiești. Da, da, da. Zic, poftim? Cum să fac așa ceva? Jana, e foarte bine să fiu în direct la lucrurile astea, să spun exact ce s-a întâmplat. Da, ca mamă, să-mi zic așa, adică m-a durut, știi? Ortodox. În schimb, surorile mele au fost de partea mea așa și au zis, astea sunt alegerile tale, noi suntem cu tine, te susținem. Acum una dintre surorile mele, amândouă sunt întoarse la Domnul, la Domnul Iisus. Și am mers așa, am mers pe... Și acum cum să-i zic eu lui? Am zis, cum să-i zic eu lui? Și mergeam la biserică, eu deja biserica se ridicase, era prin eu august. Nu știam nimic? Nici eu nu știam nimic de mine. Nici eu nu știam de el, dar nici eu nu-i spuneam despre mine. În schimb, îi scrimea tot felul de scrisori, ce face fetița, cum e fetița, cum crește, cum e asta. Și mergeam la biserică, îmi frecventam duminică, mă duceam la biserică, în fiecare duminică, bucuroasă, cântam. Deci era într-o, așa, într-o lume. Știam că el nu mă știe ce fac, s-a pocăit. Unchi m-a certat, maică m-a certat, eu mergeam mai departe cu fetița mea, că am găsit pacea și liniștea. Și la un moment dat am auzit versetul ăsta în care au zis că cei ce se vor rușina cu mine aici pământ, mă voi rușina și eu cu ei în fața tatălui meu. Da, da, da. Așa rușinii mi-a venit peste mine și am zis, eu mă ascund de Daniel că m-am pocăit. Da, știu că știi că nu-i suport, dar trebuie să zic că e o schimbare în viața mea. Asta e, am zis. Asta e. Și am scris scrisoarea. Și vreau să vă întreb acum, mă, timpul zboară, mai avem vreo 13 minute, și, deci v-am promis să vă mai chemăm la un alt podcast, că avem multe de discutat, dar înainte să ne apropiem de final, ați putea să povestiți o experiență din viața voastră cu Domnul de trăire sau mai este ceva până când, după scrisorile astea, cum v-ați zis că v-ați întors la Domnul, că asta e important și după aia dacă am putea să... Prin scrisori, noi așa am aflat unul de altul. Mentorul m-a scris scrisoarea și el a scris-o mie. Da, deci eu m-am întors în pușcărie, ia acasă, după aceea Domnul m-a iertat și nemții m-au iertat, am fost iertat de două ori. Cât timp ați stat în... 5 luni. Minunea lui Dumnezeu. Da, s-au fost o minune. Da. Teoretic nu trebuia să stea mai mult. Am fost alții la 6 luni, îi judeca. Wow. Deci îi ținea 6 luni, după aceea îi judeca. Iar eu la 5 luni am venit și acasă. Și cu avionul. Bun. Dar, totuși Dumnezeu i-a cunoscut inima. Da, a știut. Jana mi-a spus, stai până când ești pregătit. Da, da. Deci numai dacă Domnul știe că ești pregătit, atunci să vii acasă. Pică parte, ce mi se pare mie surprinzător, când v-am văzut cu Anca prima dată, am zis, băi, ăștia pocăiți de aia din neamul 7-lea, uite la ei, chiar? Cuvintele la ei, deci... Ce mi se pare surprinzător, când asculți pe cineva și parcă vorbești despre o altă persoană. Deci parcă e un alt personaj, aha, început, da, da, da.
Și te-ai spus, dar nu să pup, uite acum la ei, ce bucuroși. Asta e numai lucrarea lui Dumnezeu. Așa te rog, Daniel, continuă. Andrei, ca să termin. Cel mai mare punct în viața mea, deci, după ce m-am pocăit, am venit acasă. Eram fericit, nu m-am interesat nimic. Am vrut să vând tot ce era de furat. Pastorul bisericii mi-a spus, cu neștiință, Daniel, nu-i păcat, lasă-le. Le-ai făcut când era în neștiință. Dar nu asta. Deodată, eu când eram mic și mămica era pocăită, eu nu știam ce înseamnă să fii pocăit. Pocăit înseamnă că mergea la biserica aia mămica pentru că eram săraci și ca să o ajute frații, să-i mai dea câte un pachet. Așa am crezut eu. E ceva mai... Acum, după ce m-am pocăit eu și l-am primit pe Domn, am fost curios cum s-a pocăit mămica. Andrei, m-am dus la mămica și am spus, mămică, cum te-ai pocăit tu? Momentul tău, care a fost? Care înainte nu m-a interesat și nu știam ca să pot să-i pun întrebarea asta. Asta a fost cel mai mare punct în viața mea. Mai că am spune, Daniel, hai că spun. Frații mei mai mari, un frate și o soră. Mămica i-a făcut, așa se purta înainte. Un băieț și o fată, dacă ai, gata, să opreau. Eu eram în purta ei. Eram pregătit să mă dea afară. Că avea doi copii și nu era pocăit. Și a vrut să mă avortez. În timpul ăsta, bunicul meu era pe patul de moarte. Și mămica se ruga la Domnul că dacă bunicul meu se pocăiește pe patul de moarte, crede în Domnul Iisus, se pocăiește și ea. Și lasă toți copiii să vină. Nu dă niciun afară. Daniel, am făcut un legământ cu Domnul și tata, bunicul, tata ei, l-a primit pe Domnul Iisus când a murit, înainte să moară. Și mămica atunci s-a pocăit. Și m-a lăsat pe mine, am venit eu. Și încă patru după mine. Și atunci am spus, eu am fost ales din pântecele mamei mele? Da, așa e, spune Domnul. Deci eu de 30 de ani, de când m-am pocăit, 28. E bine așa. Nu, 28. Mai puțin. 26 de ani. Că atunci am făcut și botezul și... 27 de ani. Din 27 eu îi mulțumesc Domnului că m-a ales din pântecele mamei mele. Deci rugăciunea la mine, asta când o am cu Domnul, Doamne, m-ai ales din pântece. Doamne, sămâna ta, ce ai făcut tu? E ceva minunat. Și de atunci Domnul ne-a binecuvântat. Am avut de toate, ne-am bucurat. O soție minunată, am râs, am glumit. Am fost pentru alții o binecuvântare. Am fost și în voi. Am fost în voi. Am fost și în voi. Dar Domnul nu ne-a ținut mult acolo. A fost cu noi și ne-a scos. Da. Exact cum spunea acum Psalmul 40. Am strigat la Domnul și El și-a întins mâna și m-a scos din groapa pierii, din fundul mocirilor. El scoate atunci când strigăm la El. El e Dumnezeu care aude. Și asta am învățat-o pe pielea mea. Și o întâmplare care... Și Dumnezeu face minuni și în ziua de azi. Dacă în ziua de azi, câteodată fac așa, când se pune câte o pătră, câte un vâlp, eu și nu mai vedem minunile. Dar minunii sunt... Când deschidem ochii dimineața, asta e o minune. Da. Și mai zic o minune care s-a întâmplat în viața noastră. După Rebecca, n-am să mai fac copii, dar la 5 ani am fost binecuvântată din nou. Am primit un Samuel. Samuel, da. Și atunci am descoperit rugăciunea Anei. Și așa am avut credință că o să-mi dea și mie un Samuel. Și am pus numele Samuel. Și în schimb, Samuel a fost puțin mai bolnovicios. Foarte bolnovicios mi-a fost. Și eram așa cu Domnul, eram pe calea Domnului. Aveam deja 6 ani când umblam cu Domnul și citeam Biblia zi și noapte și mă rugam. Și așa bolnav mi-a fost copilașul ăsta. A fost la 11 luni, a intrat într-o comă de la o febră de 42. Am fost cu el internat la terapie intensivă vreo 2 zile. Nu mai puteam nopțile, stăteam perfuzii. Da. Numai, deci, timp de 4 ani, tot timp trebuia să supraveghem că să nu facă convulsii. Să nu se mai plască creierul. Nu știam ce să-i dăm. El la 2 săptămâni era tot timpul bolnav, la 2 săptămâni. La un moment dat am devenit atât de... nu mai puteam. Nu mai puteam nopți nedormite, și el, și eu. Și citeam Biblia. Și acolo am descoperit că Dumnezeu poate. Să vindece. Să pună mâinile peste el, da. Dumnezeu, e Dumnezeu vindecările, Dumnezeu minunilor, Dumnezeu meu poate, am zis. Așa este. Și am îndrăznit și m-am întins peste el și m-am făcut rugăciune și am zis, e al tău, ori mi-l ai, ori mi-l lași. E al tău, tu poți să-l vindeci, poți să iei orice boală din trupul lui.
Și când ziua aia copilul meu nu mai are nimic. Azi e un pompier în toată regulă. Deci, Mimi, asta vă spuneam înainte de podcast, că eu știam că aveți doar o fetiță pe Rebe. O fetiță. Tot e fetița voastră. Așa-i, așa-i. Și Esme, când tot e fetița mea. Dar, aveți și pe Samuel. Da. Samuel, Domnul Iisus te binecuvânteze, să îl iubești pe Domnul. Bine, dragilor, vă spun, abia aștept să mai povestim și un alt podcast. Vreau să pun o ultimă întrebare. Dincolo de tot ceea ce s-a discutat și m-ați sensibilizat, de ce Iisus? Pentru că pot totul, Hristos, că ai mă întărești. Pentru că am văzut în El că El e totul. Și fără El nu este mântuire. Am știut că El a murit pentru păcatul meu. El a făcut totul. Și stă la dreapta lui Dumnezeu și se roagă pentru mine. Și îi mulțumesc mereu că m-a ales din pândicele mame. Când Rebecca trebuia să plece la școală în Cluj, am zis că o dăm aici. Ne-am hotărât să venim cu toată familia, să nu o lăsăm singură. Și am plecat, am lăsat Tecuciu și acum 8 ani am plecat. Și avem 8 ani de când ne-am făcut clujeni. Și suntem așa de mulțumiți pentru că am făcut această alegere și am stat cu fata, ne bucurăm de nepot, băietul pompier, ne bucurăm cu el. Am avut atâtea bucurii împreună și ieșiri și vine la masă la noi duminica, stăm împreună cu Ginerica, cu nepoțel. Deci, văd mâna lui Dumnezeu. Se compară, înainte de a spune și tu, chiar pentru cineva care ascultă și, nu știu, e la furat sau e în Germania sau, să spunem că e bogat acum, se compară plăcerea momentului cu banii, cu mașini, cu asta, cu ceea ce poate să oferi Domnul Iisus Hristos, de la cineva care a avut toate lucrurile astea. Devii obosit. Faci bani, faci de toate, petreceri. Dar e un timp când nu-ți mai plac nici alea. Și stai și nu ești mulțumit de tine. Tânjești lucrul ăla care l-ai în tine. E ceva care avem în noi de Dumnezeu lăsat. Dumnezeu a pus în noi când veșnicii. Da. Și ăla tânjește tot timpul. Îi dai tot ce trebuie la suflet. Petrece, bani. Dar e mereu un timp când te trezești dimineața și spui nu e asta fericirea. Împlinirea, nu e asta fericirea. Și iar o neac, acea chemare de Dumnezeu. Eu țin minte că devenisem, eram obosit de să mă duc în Germania, să fac, de prieteni, vreau liniște. Odată mi-a spus Jana că a fost cineva la ușă, era martorul Jehova, cum vineau ei cu asta. Acum știu ce sunt martorul Jehova, dar atunci așa supărat, de ce nu m-ai chemat, de ce nu i-ai spus să vină altădată? Numai să discut cu ei despre Dumnezeu. Simțeam nevoia. Doar mamica era pocăită, mergea, dar nu aveam nicio treabă. Dar faptul că mi-a bătut la ușă și a venit martorul Jehova ca să discute, așa mi-a părut rău că n-am fost acasă, ca să vorbesc despre Dumnezeu. Deci, obosești cu timpul și vrei, dacă... Și în Domnul Iisus Hristos ai găsit vitalitate, ai găsit bucurie, pace, tot, asta se vede. Tot. Jana, voi să mai spui ceva? Am o rugăciune care o spun mereu și că, te rog. Care îi spun așa că dacă nu l-ai pe Dumnezeu, n-ai nimic. Și eu vreau să fiu plină de El. Și atunci când sunt plină de El, știu că am totul. Și că pot totul în El. De asta spun mereu, îmi place, că pot totul în Hristos care mă întărește. Și asta zic că au fost și voi, au fost și pe munte sus, dar tot timpul a fost cu noi. Și atunci când strigăm la El, atunci când El ne scoate, nu ne lasă nicio clipă din mâna Lui. Nu, am avut bani. Am avut bani înainte, când era El. Deci până să ajung cu fetița să n-am bani, am avut bani. Dar nu îmi găseam liniște, nu găseam fericirea, nu aveam... Nu. Tânjeam după ceva. Tânjeam și căutam și vorbeam. Și până s-a lăsat descoperit să-L cunosc în toată splendoarea Lui. Și e o chestie care atunci când ai o relație personală cu El e altceva. Atunci când vorbești cu El, atunci când stai să-L asculți pe El, El îți vorbește. Și mai văd un lucru pe care l-am văzut în viața voastră. Uite puțin totuși semințele aruncate în pământul inimii voastre de bunici, de părinți. Nu. Ce la tine a fost? De...
mama atât ta. Atât, mămica, da. Dar la tine semințele aruncate de mama lui, practic, nu? Da. De mama lui, da. Mai târziu, deci... Da. Chiar tot vreau să rog. Mama ta, a avut timp să vă vadă pe voi pocăiți? Da. Uite, acum mi-am adus aminte. Eu zic. Deci când am întors la Dumnezeu, mama mea m-a flugărit, unchiul meu mi-a zis că mă pune... De mine nu știa nimic. Deci unchiul meu bun mi-a zis că îl pune pe soțul meu să despartă de mine și mi-a zis, măi, să mă duc cineva să mă accepte și pe mine că-s pocăită. Și eu zic, soacră mea, sigur soacră mea o să bucure. Și am intrat pe străduța aia, parcă așa cum mă văd, când intram așa pe străduța aia cu căruțul și era la poartă din nou. Și mă duc la ea și zic, mamai, că îi spunea mamai, să știi că eu l-am primit Domnul Iisus în viața mea și m-am pocăit. Dar ea nu se poate. Și m-am speriat, zis, și tu mă refuzi, am zis, și tu zici că nu se poate. Și am zis, mă rog de atâția ani pentru copiii mei, am 7 copii și mă rog pentru ei și mă se întoarce în ora la Dumnezeu. Dar te iubesc, mamă, mă bucur, o zis. Așa... Ce care șoșurile tare de la tine? Da, soacra mea. Da. Deci m-am dus că era singura pocăită. Da, pe ea o dorea că 7 copii. Dar eu eram pocăit. Atunci m-am pocăit. L-am primit șapte, dar nu știa că eram închis. Dar ea se ruga pentru 7 și a venit Nora. Și a zis, din 7 copii mi se întoarce Nora. Da, e bine și așa o zis. Dar mama ta a avut ocazia să te vadă și pe tine. Da, am venit acasă. Pacea a venit, că mergea la creștin, pacea a venit și ea la baptist, s-a botezat. S-a schimbat mult, era bucuroasă. Deci eu, plus încă un frate de-a meu care era în Germania și el închis. I-am scris că m-am pocăit cu tare, și s-a pocăit și el în Germania. Ce pot să spun decât Dumnezeu să fie lăudat? Amin. Chiar mă rog pentru cei care ascultă să fie cercetați. Dragilor, încă o dată vreau să vă salut. E bine bucurie. Că mă tătăm, deci mulțumim că ne-ai invitat. Deci, zic a treia oară, veți mai veni și altă dată. Dar timpul zboară, acum trebuie să încheiem. Domnul să vă binecuvânteze. Mulțumim. Dragilor, Domnul Iisus să vă binecuvânteze și pe voi și nu uitați niciodată, oriunde te afla, poți să fii în șans, poți să fii în cel mai negru moment al, sau cel mai greu moment al vieții tale. La Domnul Iisus Hristos există ajutor, există scăpare și există dragoste. Cu toții căutăm dragostea, cu toții căutăm fericirea. Vino la Domnul Iisus Hristos, pentru că El asta își dorește să facă, să salveze pe cei care sunt păcătoși, să le dea un viitor nou și o nădejde. Te aștept și data viitoare la un nou episod din De Vorbă Podcast. Până atunci, toate cele bune!